doua sită prin care călugării își cern viața, după ascultare, este sărăcia de bunăvoie. Asta nu înseamnă că un monah este un cerșetor. Nu, nici de cum. Înțelegem doar că fiecare dintre cei care trăiesc în mănăstire chivernisesc cu mare băgare de seamă ceea ce le este dat ca bun material, în folosul creșterilor în cunoașterea lui Dumnezeu. Dacă ar face altfel, ar începe să aibă griji ca noi. Să ne plătim rata lunară de leasing, să nu avem restanțe la întreținere, la asociația de proprietari și nu care cumva, Doamne ferește, să fi uitat de conturile de TVA ale firmei și altele asemenea, care numai cu gândul la Dumnezeu nu ne țin. Sărăcia de bunăvoie asumată de către călugăr îl ajută și mai mult la această angajare pe verticală în relația cu Dumnezeu și chiar și cu semenii, pentru că între el și semenii nu mai apar obiectele, cele care de multe ori stârnesc la lăcomie și la dorința de putere asupra celorlalți. Monahul se detașează de această luptă, de această ispită care îi poate degrada viața spirituală și votul sărăciei, al detașării de lucruri, de obiecte, de bani, de tot felul de averi și puteri, îl luminează și mai mult pe calea înțelegerilor duhovnicești. Averea lui trebuie să fie rugăciunea, singura comoară către care, de fapt, trebuie să tindem toți și care are prelungire în veșnicie. Detașarea de bunurile materiale, fără însă a condamna bogăția corect chivernisită, este o atitudine a bisericilor răsăritene care corespunde unei abordări înțelepte a societății în ansamblu. Nu-i putem obliga pe toți să fie asemenea tânărului din Evanghelie care a dat toată averea săracilor și l-a urmat pe Iisus. Însă nici nu-i putem lăsa să ajungă, precum celălalt exemplu, tot din Evanghelie, a tânărului bogat despre care Mântuitorul spune că mai degrabă intră cămila pe urechile acului decât acel om în împărăția cerurilor. Răspunderea călugărilor și angajarea în viața de obște presupune și această bună chivernisire, bună rânduială pe care trebuie să o așeze în bunurile mănăstirii. Totodată, pentru asigurarea traiului obișnuit și pentru a împlini cuvântul Mântuitorului ca să ajutăm pe cei necăjiți, așa cum în cazul nostru ne-a lăsat spre aducerea minte Sfântul Antimi Vireanu, trebuie să arătăm multă grijă și multă atenție în această chivernisire a bunurilor și a averilor mănăstirii care intră în această lucrare misionară, culturală și filantropică. Această abordare ajută la înțelegerea lumii, atât a părții aflate în afara zidurilor mănăstirii, cât și a celei din lăuntru. În alte cuvinte, nu râvniți la locul celuilalt. Cei din lume la al celor din mănăstire, iar cei din mănăstiri la locul nostru. Fiecare are și bune și grele. Iar calea pe care am ales-o fiecare ne este făcută dreaptă de Dumnezeu doar datorită credinței și respectării angajamentelor luate în fața Lui și a oamenilor.